Bună dimineața, prieteni! Începem săptămâna în forță, este luni, avem picioare astăzi la sală, stați aproape, revenim cu filmări din sala de sport. V-am pupat! Suntem în sala de sport pe bicicletă, ne încălzim bine articulațiile și trecem la treabă. Primul antrenament pe ziua de azi a fost încheiat. Mergem acasă să ne odihnim, ne refacem puterile pentru că diseară avem specific la Team Stoica. Așa că rămâneți aproape pentru că voi reveni cu filmulețe de la antrenament. V-am pupat! Vă salut, prieteni, am încărcat bateriile pentru un al doilea antrenament în forță la Team Stoica. Mergem să facem kickboxing de calitate superioară. Dar din păcate s-ar putea să întârziem la antrenament pentru că este un trafic infernal. Așa că stați aproape că voi reveni cu noi filmulețe din sala de sport. Am ajuns la sala, fraților, campioni. Revenim din sala cu filmulețe.
al doilea antrenament pe ziua de azi, tehnică la Team Stoica. Ne odihnim și mâine o luăm de la capăt. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să apăsați pe clopoțel pentru că vor urma și alte vloguri interesante. V-am pupat și